Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la emisiunea Cuvintele Credinței. În cadrul emisiunii noastre, continuăm să facem cunoștință cu locașurile de cult din Republica Moldova, unde noi ne deplasăm în pelerinaje pentru a afla mai multe despre tradițiile spirituale, despre tradițiile religioase de la noi. Ne aflăm de această dată în orașul Bălți, care este numit și capitala de nord a Republicii Moldova. Iar aici suntem la una dintre frumoasele biserici ale acestei localități, ale orașului Bălți. Suntem acum la biserica cu hramul Sfinții Împărați Constantin și Elena, una dintre cele două catedrale episcopale ale municipiului Bălți. Astăzi, în cadrul emisiunii noastre, vom afla mai multe despre istoricul acestei catedrale, o veche ctitorie a episcopului Visarion Puiu, o ctitorie care, prin frumosul ei, prin pitorescul ei, ne aduce aminte despre acest mare înaintaș al nostru și ne familiarizează mai îndeaproape cu viața spirituală din orașul Bălți, pentru că această catedrală reprezintă cu adevărat o carte de vizită a orașului Bălți. Astăzi vom afla mai multe despre viața spirituală din eparhia de Bălți, dar și despre sfintele locașuri din municipiul Bălți. Așadar, rămâneți în continuare împreună cu emisiunea Cuvintele Credinței. Orașul Bălți, urbea de reședință a Episcopiei de Bălți și Fălești, pe lângă multe alte biserici, inclusiv în construcție, are și binecuvântarea lui Dumnezeu de a avea nu una, ci chiar două catedrale episcopale. Una este Catedrala Sfântul Nicolae, cunoscută mai ales pentru că se află în centrul orașului, locul cel mai vizitat de oaspeți. Și alta, care se află nu foarte departe, este monumentala catedrală Sfinții Împărați Constantin și Elena, construită în prima jumătate a secolului 20. Catedrala Sfinții Împărați Constantin și Elena bucură ochiul și sufletul fiecărui dintre cei care o vizitează. Un popas la această catedrală, fie că e făcut de un oaspete sau un locuitor al orașului Bălți, întotdeauna are același efect spiritual. Te face să o contemple și să te înalți spiritual către acolo unde își îndreaptă biserica turlele, către cer. Exact așa e și cu omul când stă în fața lui Dumnezeu și își înalță gândurile către ceruri, sufletul își contemplă Creatorul. În timp ce cu ochii trupului nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu, atunci când privești spre catedrala din Bălți, spre elementele ei arhitecturale care reprezintă o îmbinare arhitecturii tradiționale și elemente ale stilului neobizantin, spre icoanele din biserică, de parcă s-ar deschide ușa la care bate Dumnezeu și, deschizând-o, descoperim acolo pe Creatorul nostru în toată măreția Lui. Cu siguranță, în fiecare piatră clădită în edificiul bisericii, ctitorii ei au avut gândul să aducă slavă lui Dumnezeu. Catedrala este o ctitorie a episcopului de Hotin, Visarion Puiu, construită în anul 1934, la sfințirea căreia a fost prezentă întreaga familie regală a României. Istoria catedralei Sfinții Împărați Constantin și Elena ne povestește că în anul 1923 s-a reînființat episcopia Hotinului cu reședința la Bălți. Episcopul Visarion Puiu a intervenit pe lângă autoritățile de atunci pentru începerea construcției unei noi catedrale. Catedrala Sfinților Împărați Constantin și Elena este una din cele două catedrale episcopale a municipiului Bălți și care a început să invoce
pogorârea Sfântului Duh încă îndepărtatul anul 1935. Această catedrală este deosebită de celelalte prin faptul că veșmântul ei arhitectural o face unicală, o face mai atrăgătoare, o face mai deosebită și voi cita pe un bun creștin care a spus: Catedrala Sfinților Împărați Constantin și Elena din Bălți se aseamănă cu o împărăteasă măiestoasă care planează deasupra caselor orașului, care planează în genere deasupra tuturor ispitelor și se încurunează cu Sfânta Cruce care ne arată drumul spre cer prin Hristos Iisus, Cel care a pătimit pentru mântuirea noastră. Pereții acestei catedrale mărturisește despre faptul că în ei este înveșnicită munca, truda, ostineala, banul și ruga, deosebit vreau să menționez rugăciunea trăitorilor din târgul Bălți, ca așa se numea pe atunci, și satele aferente din apropiere. La moldoveni există o tradiție veche de când lumea, care se numește condica, adică umblare din casă în casă, din om în om, pentru a colecta mijloace bănești spre ridicarea Sfântului Lăcaș. Prin această, să zic eu, tradiție a trecut și înălțarea acestei frumoase catedrale. Episcopul Visarion Puiu, care a dirijat cu construcția acestui Sfânt Lăcaș, a ales anume să fie sfințit în numele acestor sfinți împărați creștini din mai multe considerente, dar până la noi a ajuns următoarele. Pentru că Sfântul Împărat Constantin, precum și maica sa Elena, a fost cei care au legiferat creștinismul la începutul veacului al IV-lea. Sfânta Elena, maica Sfântului Împărat Constantin, și-a adus aportul la descoperirea istorică și nu numai, chiar și fizică, a multor sfințenii din locurile și din timpurile Mântuitorului nostru Iisus Hristos, din Palestina, din Israelul de astăzi. Bănuiesc eu că acești sfinți, în numele cărora este sfințită această catedrală, este o părticică, mai bine zis, o verigă de legătură între trecutul depărtat și prezentul de astăzi. Ne face una cu strămoșii noștri prin faptul că mărturisim una și aceeași credință, unica de altfel mântuitoare, credința ortodoxă sau pravoslavnică, și aceasta ne face mândre și ne dă temei să fim mai zeloși în viețuire creștinească, mai cumpătați, mai retrași la mânie, mai grabnici spre ajutor și deosebit ne pune în față obligațiunea de a corespunde în altei chemări, în altei numiri de a fi următorul lui Hristos creștin adevărat. Această catedrală, de altfel ca și multe alte biserici, ca și celelalte biserici, are menirea de a mângâia sufletul creștinesc, de a-L aduce pe Hristos din înaltul cerului, aici, lângă noi, chiar în noi, oamenii. Pentru că o rugăciune liturgică pe care o pronunță preotul în taină sună cam în felul următor: Cel ce ne-ai dăruit nouă aceste rugăciuni de obște și de împreună glăsuire, și Cel care-i făgăduit ca la doi sau la trei care s-au unit în numele Tău, Te-ai făgăduit să le împlinești cererile, împlinește și cererile cele spre folos ale creștinilor care stau de față și se roagă, dăruindu-le în viața aceasta pământească să cunoască adevărul Tău dumnezeiesc, dar în veacul ce va să fie, viață veșnică, de ea să nu-i lipsești, viață veșnică dăruindu-le. Iată, într-aceasta constă menirea bisericii și noi, slujitorii ei, ne străduim în fel și chip să îndeplinim această misiune sfântă, această misiune dumnezeiască, această misiune care vine tocmai să liniștească, să aducă tihnă, să aducă pace, să aducă, dacă vreți, pacea lui Hristos în sufletele oamenilor. În ce măsură ne reușește, poate judeca despre aceasta fiecare creștin în parte, pentru că rezultatele sunt apreciate nu atât de noi slujitorii, cât de însăși viața fiecărui creștin în parte. Catedrala Sfinților Împărați Constantin și Elena oficiază slujbe zilnic, se săvârșește Sfânta Liturghie, precum și celelalte rânduieli bisericești, și își are ușile deschise zilnic, anume de aici, din această catedrală, zilnic răsună cuvântul sau chemarea Mântuitorului: veniți la mine tot cei osteniți și împovărați de păcate și eu vă voi odihni pe voi, luați peste voi jugul meu, căci jugul meu este bun și sarcina mea ușoară este. Cu aceasta se manifestă, dacă vreți, această Sfântă Catedrală.
Catedrala Sfinții Împărați Constantin și Elena este astăzi un refugiu spiritual pentru mulți bălțeni și nu doar, care vin aici pentru a participa la slujbele oficiate de soborul de preoți al catedralei în frunte cu Preasfințitul Marchel, episcop de Bălți și Fălești. Fiecare slujbă este un prilej în plus de a medita asupra rostului omului pe pământ, dar și de a aduce omagiul cuvenit înaintașilor care au stat la straja ortodoxiei. Pe lângă clericii bisericii, ctitorii ei, pomeniți la fiecare slujbă, ca sprijin pentru credincioși, sunt și sfinții care s-au proslăvit pe pământul Moldovei. De curând, în ograda bisericii, a început amenajarea unei alei a sfinților moldoveni sau a sfinților care s-au proslăvit pe pământul Moldovei. Aici se vor regăsi chipurile sfinte, iar întregul complex arhitectural va fi încă un tribut adus grijii cu care înaintașii noștri au mărturisit credința și cu care au zidit acest sfânt locaș pentru veacuri înainte. Un bust al episcopului Visarion Puiu amintește despre intenția bună a episcopului ca această catedrală să dăinuiască spre desfătarea sufletească a celor care îl caută pe Dumnezeu. Ne aflăm în fața complexului care se află încă în construcție și pe care l-am numit Aleea Sfinților care au proslăvit pământul Moldovei. Această idee a fost zămislită în anul 2013, când s-a împlinit 200 de ani de la întemeierea Eparhiei Chișinăului și Hotinului, primul chiriarh al căreia a fost metropolitul Gavril Bonulescu Bodoni, care recent a fost deja canonizat. Acest complex urmărește scopul de a evidenția, de a scoate în vizorul tuturor pe cei mai vestiți sfinți din neamul moldovenilor, care vor fi înveșniciți în figurile Sfântului Binecredinciosului Voievod al Moldovei Ștefan cel Mare, Sfântul Ierarh Gavril, Mitropolitul Chișinăului, precum și Petru, Mitropolitul Chievului, și atât și ierarhii moldoveni, Mitropoliții Varlaam și Dosoftei. Credem că aceste persoane merită până la urmă să fie înscriși și în aceste flăci de marmură care vor fi amplasate, iată, în acest complex. De asemenea, vreau să zic că ne aflăm în curtea Catedralei Sfinților Împărați Constantin și Elena. Această catedrală este pe bună dreptate cărticica de vizită a municipiului Bălți și care a fost zămislită și născută, trudită prin osteneala sa de către creștinii din partea locului, sub oblăduirea arhitectului atât sufletesc cât și arhitect în sensul direct al cuvântului, episcopul Visarion Puiu. Această catedrală a fost ridicată cu mult chin, cu multă străduință, cu multă sudoare și multă rugă creștinească între anii 1923-1935 și iată această ctitorie a episcopului Visarion Puiu, cred eu că pretinde a ocupa locul de vârf a multelor ctitorii a acestui ierarh. Drept respect, drept recunoștință și dragoste, de ce nu, creștinească față de acest mare ierarh, Visarion Puiu, în curtea catedralei noastre este instalat și bustul lui. Cred eu că aici ierarhul Visarion Puiu se simte bine pentru că se află în curtea ctitoriei sale. Catedrala Sfinții Împărați Constantin și Elena are două altare. Altarul principal este închinat împăraților Constantin și Elena, apărători neînfricați ai ortodoxiei. Astăzi, în fața altarului, creștinii care vin aici pentru a participa la sfintele slujbe înalță la Dumnezeu cele mai sacre gânduri. Dar catedrala din Bălți a avut de suferit, ca și multe biserici de la noi, în timpul regimului totalitar ateist. Dumnezeu a purtat însă de grijă acestei catedrale și atunci. Începând cu anul 1923, când a fost pusă prima piatră, 12 ani de lucru fizic, de muncă fizică,
12 ani de, dacă vreți, de frământări, de zbucium, într-o colectare a materialelor de construcție, într-o colectare a mijloacelor bănești, într-o ridicare a acestei catedrale, s-a încurunat până la urmă cu succes, pentru că a fost o bucurie mare la sfințirea catedralei pentru toți bălțenii, pentru că au fost oaspeți înalți din diferite țări, din diferite patriarhii, oaspeți înalți de talie statală, și anume aceasta a intrat în istoria Bălțului, pentru că niciodată astfel de oaspeți atât de înalți, mai ales de nivel patriarhal, n-au vizitat orașul nostru chiar din anul 1421, de când a fost și prima dată testată în istorie. Această dată de sfințire a catedralei merită să fie scrisă în istoria poporului, în istoria mai întâi de toate a bălțenilor, cu litere deosebite, cu litere de aur, pentru că pe bună dreptate se deosebea de celelalte zile. Așa a fost să fie că această catedrală a împărtășit soarta multor altor biserici și ea, în vreme de restriști, a băut paharul închiderii. S-au zăvârât aceste uși ca să fie deschise doar pentru a se instala în această catedrală unele obiecte de muzeu. Oricum suntem recunoscători celor care în fel și chip au păstrat-o, pentru că nu au demolat-o, pentru că până la urmă a fost un obiect care a fost vizitat de oameni. Și apoi toate se schimbă în viața aceasta, pentru că pe bună dreptate toate sunt schimbătoare, sau cum spune înțeleptul Solomon, deșertăciune deșertăciunilor. S-a schimbat și timpurile. S-a redeschis catedrala în anul 1990-91, început să slujească la începutul anului 1992 și iată, de atunci, pașii creștinilor se îndreaptă spre ea în speranță să-L găsească pe Dumnezeu. Și iată aici, Dumnezeu tocmai se lasă găsit, tocmai se lasă cunoscut, tocmai se lasă simțit, tocmai se lasă să fie chiar alături de noi. Vine așa cum a venit cândva să se înomenească, vine și la noi, acum să ne îndumnezeiască prin comportament creștinesc, prin îndemnuri sfinte, prin dojenel, de ce nu, pentru că și acestea pot până la urmă servi o modalitate de corectare a vieții creștinești, o modalitate de a ne disciplina din punct de vedere creștinesc, o modalitate de a ridica, dacă vreți, nivelul disciplinar duhovnicesc. Pentru aceasta depunem rugăciuni, pentru aceasta ne străduim și noi, slujitorii acestei catedrale, și știți că și noi aici dobândim liniște sufletească atunci când vedem creștinii venind împovărați la biserică de fel de fel de greutăți și plecând de la ea undeva ușurați, undeva zâmbind, undeva, eu știu, mai luminați la chip și la suflet. Catedralei, episcopul Visarion Puiu a avut un rol important în viața capitalei de nord a Republicii Moldova. Numele lui cu adevărat se înscrie în suita acelor nume care au adus lumină în inima poporului nostru. Numele lui Visarion Puiu se înscrie în acest context cu litere de aur, pentru că a avut să aducă în inima poporului pe care l-a păstorit lumina învățăturii creștine. Visarion Puiu s-a născut în orașul Pașcani, România, la 27 februarie 1879, primind numele de botez Victor și fiind unul din cei 7 copii al lui Ioan și Elena Puiu. În vara anului 1918, după unirea Basarabiei cu România, au fost numiți la seminarul teologic din Chișinău o seamă de profesori în frunte cu arhimandritul Visarion Puiu. La 1 septembrie 1918, el este numit director al seminarului teologic din Chișinău, iar în decembrie al aceluiași an, exarh al mănăstirilor din Basarabia. Ca episcop al Hotinului, s-a ocupat de buna organizare a bisericii și a clerului. Prin purtarea sa de grijă, în raza episcopiei care cuprindea județele Bălți, Soroca și Hotin,
au fost construite și renovate o mulțime de lăcașuri, printre care și cele din orașul Bărulți. În octombrie 1935, episcopul Visarion este ales arhiereu al Mitropoliei Bucovinei. A fost șef al misiunii ortodoxe din Transnistria. Evenimentele care au avut loc în 1944 au curmat activitatea misiunii ortodoxe din Transnistria, iar cei care se angajaseră în ea au avut de suferit. Mitropolitul Visarion, datorită acestei ultime misiuni, a fost nevoit să se retragă în Europa Occidentală, iar așa zisele tribunale ale poporului, instituite în România de către comuniști, la 20 februarie 1946, îl condamnă la moarte. Viața în exil și-a trăit-o în Austria, Italia, Elveția și Franța. În 1949, Mitropolitul Visarion se stabilește în Franța, pe lângă Biserica Comunității Creștinilor Ortodoxi Români de la Paris. Prin purtarea de grijă a Mitropolitului Visarion, a fost înființată Episcopia Ortodoxă Română din Europa Occidentală cu sediul la Paris, Mitropolitul Visarion devenind arhipăstor al acesteia. În 1958 s-a retras într-o localitate în apropiere de Paris, unde, înaintat în zile, a murit la 1964. A fost înmormântat în aceeași localitate. Ulterior, rămășițele pământești ale mitropolitului au fost strămutate în cimitirul Montparnasse din Paris, alături de alți conaționali decedați în străinătate. Pe crucea mormântului său sunt încrustate aceste cuvinte: Mitropolitul Visarion Puiu, fondator al Episcopiei Ortodoxe Române din Europa Occidentală, la râul Vavilonului, acolo am șezut și am plâns. Astăzi există o frumoasă inițiativă ca rămășițele pământești ale mitropolitului să fie aduse la Bălți, unde să fie reînhumate în ograda catedralei Sfinții Împărați Constantin și Elena, pe care a ctitorit-o cu atâta râvnă pentru turma sa, a idoma păstorului celui bun, care își pune viața pentru oile sale. Este, cred eu, o intenție nobilă. Își are începutul de la Asociația Visarion Puiu din orașul Roma, în România, care a făcut inițiative, a întreprins unele mișcări în fața autorităților pariziene, unde astăzi se află osemintele acestui mare ierarh, ziditor de suflete omenești, și a lor inițiativă a fost susținută într-o toate și de consilierii municipiului Bălți, care au votat în unanimitate pentru reînhumarea, în caz că dacă Asociația Visarion Puiu din România își asumă responsabilitatea să descumeze și să le aducă încoace, noi suntem predispuși să primim cu multă dragoste creștinească pe acest arhiereu și am găsit locul cel mai de cinste, unde am înhumat din nou, într-un cavou, osemintele lui Visarion. Zic iarăși, aceasta ar fi recunoștința noastră a bălțenilor pentru această perlă, atât arhitecturală, cât și duhovnicească și mai ales mângâitoare de suflete, cum este Catedrala Sfinților Împărați Constantin și Elena. Aflându-ne în pelerinaj la această frumoasă catedrală în care înaintașii noștri au pus suflet pentru a ne transmite și nouă adevărul de credință și care, dintr-un începuturile ei, este o catedrală arhierească, am ținut să aflăm aici mai multe și despre activitatea Eparhiei de Bălți și Fălești, în cuprinsul căreia ne-am aflat. Eparhiei de Bălți a fost fondată în anul 2006 și își extinde, să zic eu, influența asupra bisericilor care sunt situate în trei raioane aferente municipiului Bălți, Glodeni, Sângerei și Fălești, precum și asupra bisericilor din municipiul nostru. În total sunt 124, undeva în jurul la 140 de preoți. Eparhia de Bălți este un organ de supraveghere a activității preoților și bisericilor, organul care pune spre îndeplinire indicațiile ierarhic superioare și care are drept bază păstrarea tradiției, predaniei noastre creștinești,
începutul căreia o are încă de la Hristos, apoi prelungită prin Sfinții Apostoli, Sfinții Plăcuței lui Dumnezeu din diferite veacuri și atât acum ne-a ajuns și pe noi rândul să o păstrăm, să o cultivăm, să o înmulțim, să o frumusețăm și să o transmitem generațiilor în creștere. Nimic deosebit de celelalte eparhii, nimic deosebit de celelalte biserici. Ține de datoria noastră ca în ajun de zi de duminică, care este sărbătoarea sărbătorilor, în ajun de zile de sărbătoare, atât la vecernii cât și în ziua propriu zisă sărbătorii, să sune clopotele, să vestească oamenilor că se săvârșește rugăciune care leagă, după cum am zis, pământul de cer pe om de Dumnezeu și, după cum Sfinții Părinți spun, că atât timp cât se săvârșește Sfânta Liturghie, va dăinuie viața pe pământ. Vine cu lepta sa modestă spre a completa acest fir de legătură cu Dumnezeu și Eparhiei de Bălți în plinătatea preoților, tuturor parohiilor, însoțiți desigur că de creștini, să contribuie, zic iarăși, la dăinuirea vieții pe pământ. Misiunea sfântă a fiecărui biserici, inclusiv și a Eparhiei în întregime, este de a invoca, de a chema Harul Duhului Sfânt atunci când se sfințesc Sfintele Daruri, dar și pentru a îndemna creștinii la bine, a face bunătăți, a face fapte bune, face fapte frumoase. În felul acesta vreau să menționez, înțelepciunea populară spune că frumusețea și bunătatea vor salva lumea. Îndrăznesc să implementez și eu la această cunună de flori și o altă floare. Eu mai adaug de la mine și sfințenia vor salva lumea. În felul acesta vreau să mă adresez către toți telespectatorii să contribuie și ei la salvarea lumii. Prin rugăciune, prin dragoste, dacă vreți, creștinească, care în esență este purtarea sarcinii unul altuia și în felul acesta vom împlini legea lui Hristos. Prin postire, prin pocăință, să fim cu mai multă credincioșie față de biserică care vorbește nu numele omului, dar numele lui Dumnezeu și care predică adevărul dumnezeiesc, care prevede tocmai ca fiecare cetățean a țării să-și iubească și țara, și pământul, și limba, și biserica. Frumoasă și înălțătoare, Catedrala din Bălți îndeamnă pe oricine trece în preajma ei să se oprească din graba acestui veac și să-și îndrepte gândurile către Dumnezeu. În tumultul orașului, îmbrăcată în straie de sărbătoare, ea face sufletul să tresalte, pentru că sunt hainele cu care însuși Dumnezeu a binecuvântat-o. Sunt hainele de sărbătoare cu care se primenește sufletul atunci când vrea să se înfățișeze în fața lui Dumnezeu pentru a-și spune păsul. Încă de demult, Catedrala Sfinții Împărați Constantin și Elena din Bălți are un imn, a cărui melodie nu s-a păstrat până în zilele noastre, dar ale cărui versuri sunt pătrunzătoare și ne scot în evidență pe drept cuvânt marea dragoste pentru Dumnezeu pe care au avut-o ctitorii ei și pe care, piatră cu piatră, au vrut cu tot din adinsul să ne transmită și nouă. Veniți creștini cu însuflețire în fața noului altar și adânc prinos de mulțumire aduceți Domnului în dar. Sub înalte bolți de catedrală pe Domnul Sfânt îl lăudați și actitorilor osteneală în veci să binecuvântați. Strămoșii au avut cu toții un mare nume de creștin. Vom preamări și noi, nepoții, pe Dumnezeu în veci. Amin. Reprezentând un adevărat simbol al orașului Bălți, Catedrala cu Hramul Sfinții Împărați Constantin și Elena de aici vine către zilele noastre din trecut pentru a aduce către noi mesajul înaintașilor care au ctitorit acest sfânt locaș. Mesajul
de a ne păstra credința vie. Desigur că în Bălți există și multe alte frumoase sfinte locașuri, despre care vom afla mai multe în emisiunea noastră. În municipiul Bălți se construiesc foarte multe sfinte lăcașuri. Și în aceste momente ne aflăm la una din bisericile în construcție din Bălți și mai exact din cartierul care este numit Bălțiul Nou. Sfântul locaș va fi unul în două nivele. La nivelul superior se va afla biserica în cinstea Sfântului Proroc Ilie, iar la nivelul zero, acolo unde deja se slujește Sfânta și Dumnezeiasca Liturghie, este amenajată în aceste momente o biserică ce poartă hramul Sfintei Împărătese Olga. Dar să aflăm mai multe în continuare despre acest sfânt locaș. Orașul Bălți, am putea spune aproape sigur că deține la momentul actual întâietate după numărul de biserici în construcție. În fiecare dintre ele, preoții depun multă muncă, dar și creștinii își găsesc în asta rostul lor de a fi de ajutor în timpul și la locul potrivit. Să zidești o biserică nu este ușor, dar un lucru făcut în numele lui Dumnezeu întotdeauna își găsește răsplata în binecuvântarea care pogoară de sus. De aceea, orice biserică atunci când începe să fie zidită are la origini un gând pe care Dumnezeu știe să îl așeze cu grijă în cugetul omului. Și asta nu pentru că Dumnezeu vrea ca noi să-L lăudăm, ci pentru că omul are nevoie să îi se închine. Pentru a-i ajuta ca să ajungă mai lesne cu gândul la înălțimile cerului, Dumnezeu îi arată omului locul și felul în care să îl caute. Așa a fost și în cazul bisericii în construcție Sfântului Ilie din Bălți. Acum ceva timp a apărut gândul bun insuflat de Dumnezeu și astăzi pe acest loc, încetul cu încetul, se ridică zidurile bisericii. Părintele Pavel Gorea este administratorul lucrărilor de construcție și alături de oamenii de bună credință, muncește ca să vadă edificată această biserică deosebită. Biserica în construcție Sfântul Ilie se edifică astăzi după modelul bisericilor pe care Părintele Pavel a avut binecuvântarea să le vadă la locurile sfinte și în pelerinajele prin Grecia. Proiectele bisericilor de acolo l-au inspirat pe părinte și a hotărât să le implementeze și în cazul noii biserici. Mai multe însă despre biserica în construcție cu hramul Sfântului Ilie vom discuta în cadrul emisiunii noastre viitoare. Acum vom reveni în incinta Catedralei Sfinții Împărați Constantin și Elena, acolo unde vom discuta despre semnificația duminicii în care ne aflăm, cea dintâi duminică Apostolului Mare.